și cei care ne urmăresc cine suntem și apoi să vorbim un pic și despre format și apoi îi dăm drumul. Cine să bagă întâi? Vrei, dacă vrei, încep eu. Te rog, Neven. Mulțumesc pentru invitație. Sunt Nevenka Doca de la Banca Transilvania. Titlul oficial este director executiv senior de resurse umane. Mie îmi place să-mi spun People Experience Manager și asta încerc să fac aici. O experiență frumoasă pentru colegii noștri. Pentru cei care nu o cunosc pe Nevenka, Nevenka e cu Banca Transilvania de câți ani? 18. 18 Trebuia ani. să întrebi asta. Nu, dar mi se pare că ești un pilon al băncii și că ai trecut prin toate. Sigur că poate discuția noastră din seara asta e centrată poate mai mult decât de obicei pe prezent, dar tu ai trecut prin toate fazele prin care a trecut Banca Transilvania și în vremurile mai bune și în alea mai puțin bune și până achiziții și până fuziuni și dacă sunt oameni care au întrebări despre asta, să știe că ești persoana potrivită să le răspunzi. Ok, mersi. Altcineva? Preiau. Bună tuturor, mulțumesc pentru invitație, Adrian. Simona Podgoreanu, sunt director de resurse umane în KPMG. Din noiembrie anul trecut, înainte, timp de 14 ani, director de resurse umane într-un jucător important din zona agribusiness. Deci sunt în domeniul resurselor umane de foarte mult timp și o fac cu foarte mare pasiune și mă bucur să fiu astăzi aici și să vedem împreună ce lucruri interesante putem face în această perioadă, în acest domeniu? Ok, mersi. Marius, continui tu. Să, da, preiau. Bună tuturor, Marius Istrate. Sunt în acest moment business angel și lucrez cu companii de tehnologie din Franța, Statele Unite, România, companii în curs de expansiune. Fac asta de aproximativ 6 luni de zile. Înainte am fost timp de 3 ani Chief People Officer la UiPath, o companie de tehnologie pornită aici în România, care a ajuns la nivel global. Am fost la UiPath din momentul în care erau aproximativ 100 de angajați, până când s-a ajuns la vreo 3.000 de angajați la nivel global. Era UiPath în vreo 4 țări când a început eu, când am plecat era în vreo 28. Înainte de asta am condus o companie de tehnologie și de recrutare în tehnologie denumită Skilled Value. Și sunt inginer software ca formare, lucrez de aproximativ 15 ani în domeniul tehnic, în companii de tehnologie. Mulțumim, Marius. Eu sunt Adrian Stanciu, pentru cei care nu mă cunosc, sunt consultant de organizație și de leadership. Sunt în același timp și profesor la Master School of Management, unde predau aceleași subiecte și unde sunt și decan asociat împreună cu colegul și cu prietenul meu, Sergiu Neguț, care la rândul lui e și el business angel și investitor în companii de tehnologie. Eu nu sunt nici business angel, nici investitor în companii de tehnologie. Timpul nu-i pierdut. Da, timpul nu-i pierdut. Na. Never say never, nu, Marius? Dar am și un pic de background antreprenorial și managerial și sunt implicat în continuare în câteva linii de business și am fost în mai multe în trecut. Adică am și această dimensiune operațională și asta, dacă vreți, de consultanță. Deci tema serii noastre este resursele umane sau cum gestionăm acest, așa zis, cel mai prețios activ al unei companii în perioade foarte, foarte dificile ca cele prin care am trecut. Cred că pentru fiecare dintre noi și cei care suntem aici în panel și cei care ne urmăresc, pandemia asta a prezentat un șoc masiv. Pentru mine, cel puțin, el s-a manifestat până aceea că realitatea s-a schimbat de la o zi la alta, aproape literalmente de la o zi la alta, dar cu siguranță cel mult de la o săptămână. N-a durat mai mult de o săptămână ca lucrurile să arate radical diferit și asta ne-a pus o mulțime de provocări tuturor. Și o să vorbim un pic despre ele și v-aș întreba
cum s-a văzut de la voi, din organizația voastră? Veniți din organizații foarte diverse. Cum s-au văzut lucrurile astea de la voi? Dacă pot să preiau eu, Adrian. Te rog. Noi în KPMG România avem colegi, există KPMG China, care este una dintre filialele importante ale KPMG-ului, cu un număr reprezentativ de oameni. Și cumva am știut de existența acestei crize poate înainte să se înceapă să se vorbească de ea la nivel în țara noastră, să spunem, la nivel național. Am știut cam cât de rapidă este evoluția, am știut ce se întâmplă și cum, care sunt măsurile pe care colegii noștri le-au luat acolo pentru a se asigura că în KPMG China lucrurile sunt sub control cu privire la well-being-ul, la sănătatea colegilor din KPMG, și am fost într-o legătură permanentă cu ei. Asta ne-a dat cumva câteva luni avans în a înțelege că este posibilă o răspândire la nivel global, este ceea ce prevedeau deja colegii noștri din KPMG China, lucru despre care noi am discutat și l-am anunțat în întâlnirile pe care colegii noștri le-au avut la nivele mai înalte. Da, este poate că una dintre cele mai complexe crize prin care trecem. Aici mă uit la vârsta noastră și văd că toți am trecut prin criza 2008-2009 și asta este o altfel de criză. Și am trecut fiind pe poziții manageriale atunci, deci cumva am fost testați și la momentul respectiv. Este o resimt ca fiind o altfel de criză, mult mai puternică, pentru că fiind o criză care atacă sau are impact atât la nivel mental, la nivel de sănătate personală, la nivel financiar, vedem că are impact foarte diferit în funcție de diverse sectoare de activitate, iar eu vin dintr-un sector care a fost afectat de criză. Deci astea ar fi lucrurile pe care le-am resimțit direct pe pielea noastră și a trebuit să ne mobilizăm imediat din două puncte de vedere. Să vedem cum asigurăm sănătatea business-ului și a oamenilor sau a business-ului prin oameni și sănătatea business-urilor clienților noștri, pentru că avem această responsabilitate prin industria de consultanță din care facem parte. Și atunci a trebuit să ne repliem repede și sunt și o serie de oportunități despre care o să vorbim astăzi în această criză. S-au întâmplat modificări în KPMG pe care noi ni le propusesem și, mă rog, aveam un plan să le implementăm într-un interval de mai bine de un an de zile. S-a întâmplat în 3 luni și s-a întâmplat în sensul bun al cuvântului. Deci au fost accelerate niște lucruri și dacă erai pregătit pentru a implementa niște schimbări, criza a ajutat enorm în această implementare. Și pe zona de digitalizare a proceselor de HR, toate procesele de resurse umane au fost puternic influențate. Și o să vorbim aici cum, însă profund și fundamental au fost puternic influențate. În bine, în cea mai mare parte, zic eu că au fost influențate în bine. Totul este cum le abordăm și cum... Poți să elaborezi un pic pe chestia asta, Simona? Adică, în ce fel au fost influențate la voi? Ce ați făcut diferit? Spuneam că absolut toate procedurile au trecut pe digitalizarea proceselor de resurse umane. Cred că a fost foarte mult discutat subiectul, pot să intru în detalii. M-aș uita la un proces foarte afectat, sau foarte afectat în sensul de transformat, este cel de performance management. Facem cu totul altfel. Criteriile, indicatorii la care ne uităm, schimbarea focusului de la criterii de tipul rezultat către criterii de tipul proces, de la ce spre cum, de la individual la echipă. Pot să elaborez mult și cu mare plăcere și direcția asta. Te-aș întreba de ce ați făcut tot acum, adică ce a generat această nevoie acum? Păi, în primul rând, ce s-a întâmplat în zona de performance management a fost că a apărut conceptul de moving targets, dacă pot să-l numesc așa, nu știu dacă este cea mai bună denumire, dar în condițiile în care nu mai ai o predictibilitate mai mare de o predictibilitate mai mare de o lună, chiar dacă tu faci planuri
pe 3 luni, 6 luni, e vorba de cât de, cât de predictibile sunt acele planuri și atunci evaluarea performanței se mutase deja în KPMG într-un regular conversation, care înseamnă că nu te mai întâlnești doar de două ori pe an, bianual. Asta deja se modificase, regular conversation și întâlniri trimestriale erau în KPMG, au devenit de data asta lunare și pe unele domenii săptămânale, apropo de acești KPI pe care îi urmărim și care sunt rezultatele la care vrem să ajungem și mai ales cum ajungem acolo. Și KPI de echipă și KPI de și KPI individual, spuneam. KPI de echipă existau și înainte, însă acum au devenit mult mai importanți, pentru că KPI individuali la fel sunt greu de definit până la nivel de granularitate. Și astea ar fi câteva din schimbările imediate pe care vi le pot spune acum. Vă spuneam că și în zona de salarizare sau măsurile de cost control pe care a trebuit să le luăm. Cred că am învățat un concept acum, îmbinarea gândirii economice cu empatia. Pentru că, într-adevăr, trebuie să avem la bază supraviețuirea companiei și nu numai, până la urmă vrem să creștem și să ne dezvoltăm și în condiții de COVID. Și trebuia să ținem sub control și am luat o serie de măsuri, o să mă pot referi la ele dacă va fi de interes pentru participanți, măsuri de cost control pe zona de resurse umane. Însă felul în care au fost gândite a ținut și felul în care au fost comunicate și faptul că a trebuit să ne asigurăm ca fiecare decizie nu numai să fie înțeleasă, dar să avem și contribuția colegilor, au fost făcute survey-uri și s-a luat pulsul cu privire la diverse decizii în organizație, au participat la cele mai importante dintre ele, decizii care afecta în mod direct, au avut drept de vot pe foarte multe dintre ele, astfel încât programul care a rezultat să aibă o bună componentă de participare și implicarea lor. Am înțeles, mulțumesc. De un boarding s-a schimbat. Vă dați seama că n-a mai putut fi primit colegul nou într-o interacțiune față în față și a trebuit să schimbăm tot conceptul de onboarding. Avem ideea de freeze pe recrutare, dar asta nu înseamnă că s-au oprit recrutările. Și înseamnă că recrutăm mai deștept, recrutăm cu un business case în spate, pentru că fiecare resursă pe care o aducem în organizație este legată de fie o economie de cost, fie o generare de venit. Și începem să analizăm lucrurile diferit mai repede decât ne propusesem să facem. Exista un plan, dar ce vă spuneam că a făcut această criză a accelerat toate aceste măsuri. Și a fost bine. Ok. Mulțumim. Vrei să Nevenca, la voi cum a fost? Da, la noi sunt câteva asemănări și câteva deosebiri, de ce spunea Simona. O asemănare e aceea că noi nu avem colegi în China, dar avem colegi în Italia. Avem o sucursală acolo și am anticipat puțin. Am avut câteva săptămâni de vizibilitate anterior haosului care a început aici la începutul martie și ne-am pregătit, asta însemnând concret că am oprit orice deplasări, delegații, cursuri la sală, evenimente pe care le aveam programate la sfârșitul lui februarie și am mutat totul online încă de atunci. Diferența este aceea că noi am ținut rețeaua deschisă, am avut oameni care au lucrat în toată perioada, mai mult decât atât, am avut colegi care au fost expuși direct la o mare parte dintre conaționalii noștri care s-au întors, un milion și ceva, 2 milioane, nu știu cifra exactă, în perioada dinainte de Paște și deci panica, anxietatea, teama de contaminare erau foarte mari. Iar focusul nostru în perioada aceea a fost în zona asta de a închide orice breșă sau de a diminua până la minim riscul de contaminare. Și cum ați făcut față la chestia asta? În primul rând, cum îți spuneam, toți colegii care se deplasau în străinătate,
de la sfârșitul lui februarie începând și am avut mulți colegi care au mers la schi, inclusiv în nordul Italiei sau în Austria în vremea aceea, dar nu numai cei din Italia sau Austria, ci toți ne-au anunțat, i-am rugat să ne anunțe și au fost trimiși acasă 14 zile în autoizolare, perioadă plătită de bancă. La vremea aceea nu aveam work from home implementat. Apropo de asemănări, spuneam că și la noi s-au accelerat unele procese, acesta fiind unul dintre ele, dar revin la el mai târziu. Deci pe cei care veneau din străinătate i-am rugat să rămână acasă 2 săptămâni. Am împărțit toate echipele și din rețea și din centrală în 2 și o jumătate au lucrat de acasă, o jumătate de la serviciu. Am dotat repede, din fericire am prins ultimele tiruri de măști și de dezinfectanți și am pus panouri protectoare de foarte devreme și am lăsat acces în unități doar un client la un operator de-al nostru. Adică nu s-au mai aglomerat unitățile. Da. Am scurtat programul, am introdus o pauză la jumătatea zilei de dezinfectare. Am făcut o felul de măsuri de genul ăsta și ele au funcționat, adică în cele 2 luni de lockdown n-am avut niciun caz de la bancă. Da. Am avut un caz, o colegă întoarsă din Dubai, de exemplu, în 12 martie s-a întors de acolo, a mers acasă, în cele 14 zile mi-au apărut simptome și așa mai departe. Deci ele au funcționat și astea au fost grijile cele mai mari pentru că trebuia să ținem banca deschisă. Așteptările erau și presiunea era mare și de la clienți și de la autorități. Între 20 și 30% din economie trece prin BT pe diverse tipuri de operațiuni, iar să închidem nu era o opțiune. Pur și simplu. Și atunci ăsta a fost primul nostru focus. După care să nu îi alienăm, să nu se simtă alienați cei care nu mai veneau la serviciu, pentru că am avut și întrebări de genul ăsta, ok, ne trimiteți acasă acum, dar o să ne mai aduceți înapoi. Și contactul cu ei și engagementul cu ei și toată comunicarea a fost crucială și foarte intensă. Și apropo de ce spuneai la început din experiența, dacă e ceva util ce a folosit și acum în experiența celor 2 fuziuni mari pe care le-am traversat în ultimii 3-4 ani, e povestea asta cu overcommunication. Nu există overcommunication în perioada de schimbări mari. Și atunci, și acum, chiar dacă atunci nu era o criză, dar pentru băncile achiziționate era o schimbare majoră, și acum comunicarea a fost esențială. Într-unul dintre surveiurile făcute la sfârșitul perioadei de stare de urgență, apropo de măsuri și apropo de cum se simte lumea, al doilea cel mai apreciat lucru de către colegi a fost comunicarea. Asta nu costă nimic, practic te pregătești un pic, dar asta ne arată că din punct de vedere contabil, știi, mie nu-mi place, ai spus la început de cel mai important asset sau nu mai reține, de ai spus asset și mie nu-mi place referirea la oameni, nici ca asset, nici ca și capital, human capital, human whatever, nu, oamenii sunt oameni și dacă îi reduci la un element din bilanțul contabil, părerea mea că e o mare eroare și pe termen lung s-ar putea să coste. Da, deci la 10.000 de oameni sunt 10.000 de suflete, 10.000 de familii care au dificultățile lor. A fost foarte greu pentru mulți, cum probabil toți am trecut prin asta, mulți colegi cu copii mici, cu tot felul de dependenți de ei, părinți mai în vârstă, bolnavi și așa mai departe, foarte greu. Și fiecare e important pentru sine și are nevoie de atenția respectivă. Deci a fost foarte, foarte multă comunicare. Foarte multă. Este în continuare. Ok, mulțumesc. Marius, la voi?
O să răspund prin prisma experienței de lucru cu companiile de tehnologie cu care lucrez acum Da. și cu care am lucrat și înainte. Companiile de tehnologie, în general, sunt adaptate cel puțin unui model de lucru hibrid, adică există acolo lucrul la distanță. De acasă, de la distanță, nu întotdeauna de acasă. De la distanță poate însemna și dintr-un loc remote, izolat, de unde ai doar un acces la internet. Exista practica asta, ceea ce s-a schimbat este că de la începutul stării de urgență, asta nu mai este o opțiune, deci nu mai este un beneficiu, ci devine o obligație. Și atunci intervin niște factori, să spunem, psihologici foarte, foarte interesanți. Intervine o anumită oboseală cu ședințele online, call-urile video, apelurile video, timpul petrecut în discuții, așa, tot timpul pe conferințe web. În general, o oboseală în utilizarea tehnologiei. Da? Și ca urmare, dacă în primă fază ai un nivel de productivitate mai ridicat, că toată lumea are un to-do list, un set de task-uri și se concentrează un pic, poate să facă un deep dive, de multe ori, nu întotdeauna, dar de multe ori poate să facă un deep dive și să rezolve anumite lucruri, la un moment dat se epuizează stiva asta de lucruri la care trebuia să te gândești în profunzime. Și productivitatea începe să scadă ușor, engagement, ceea ce numim engagement în people management, începe să scadă ușor și aici aș puncta ceva care ajută și care nu s-a schimbat din punctul meu de vedere, ceva ce rămâne adevărat și în perioada de criză. Echipele cu un grad mare de diversitate și cu practici bune pentru a include opinii diferite în stilul de management au de câștigat. Deci aici agenda de diversity and inclusion, cum îi spun americanii, aduce beneficii extraordinare. Într-o astfel de situație de criză, când ai nevoie de, așa cum spunea Nevenka, de comunicare intensă, dar și autentică, poți să comunici foarte mult, dar să comunici foarte prost și atunci nu-ți servește la absolut nimic. Trebuie să comunici în mod autentic, să fii cine ești. Am discutat un pic mai devreme, am auzit vorbindu-se despre empatie, extraordinar de importantă, dar empatia e un mușchi pe care e greu să-l mai exersezi când ți s-a spart o țeavă în casă după 3 luni de stat înăuntru și nu găsești un instalator, când urlă copiii în jurul tău și dau ture, cățelul, pisica, bunica, copiii, empatia, indiferent ce nivel ai în organizație, că poți să fii și lider de organizație și așteptarea de la tine este, trebuie să fii empatic, trebuie să înțelegi. S-ar putea ca în ziua aia să nu mai înțelegi dacă e fix ziua aia nenorocită în care ți se dărâmă toate în cap. E un mușchi greu de exersat, dar e mai ușor de exersat atunci când ești în compania unor oameni sau când lucrezi cu oameni care au un mod de a gândi diferit. Ceea ce am văzut, vă spuneam la început că lucrez cu companii din diverse țări, una dintre ele este o companie care s-a născut globală, adică din ziua 1 a avut angajați în 6 țări, remote, da? România, Moldova, Bulgaria, Argentina, Statele Unite și Canada. Deci, iată, o împărțire destul de interesantă și pe 3 continente și ei se descurcă cel mai bine. Ei navighează perioada asta de schimbare cel mai bine. Cred că ei conștientizează, în același timp văd la ei și că un alt lucru interesant. Sunt conștienți de perenitatea acestei stări. Situația asta de criză în care ne aflăm nu este una de criză permanentă. Nu a venit sfârșitul lumii și gata. De acum doar așa va fi. Pe mine mă supără foarte tare expresia nou normal sau the new normal, că a circulat foarte mult, dar nu e nimic normal în situația asta. Nu e o situație normală. Am venit să stea în casă și să lucreze de acasă, nici pentru cei din IT, din tehnologie, care fac asta destul de mult. Nu este o situație normală. La un dat ai nevoie ca oamenii să întâlnească, ideile să circule, să se vadă la o cafea, să se vadă la un prânz, să aibă o discuție. Este foarte, foarte greu să faci business-ul să progreseze dacă aceste întâlniri serendipitous, nu știu cum să te lucrez, serendipitoase, nu știu. Întâmplătoare. Întâmplătoare. Dacă aceste evenimente întâmplătoare nu au loc. Cam asta e. Apoi, cred că ați văzut companiile de tehnologie, să nu plângem acum să nu le plângem de milă. Multe dintre ele navighează, de fapt, nu cu brio, dar
cu bine această perioadă, pentru că s-a accelerat, da, digitalizarea în companiile foarte mari. Aș mai puncta un singur lucru care cred că e interesant de urmărit. Nu e neapărat economic, dar e social și eu îi înțep tot timpul îi provoc tot timpul pe oamenii cu care lucrez din domeniul IT. Unii dintre ei încep să devină mai conștienți de faptul că oamenii care lucrează în acest domeniu locuiesc într-un fel de bulă și nu văd neapărat nivelul de inegalitate din societate sau nu conștientizează neapărat într-o zi normală ceea ce este un essential worker, sau un domeniu în care oamenii care muncesc sunt essential sau nu acordă aceeași atenție. Cred că se produce o conștientizare din acest punct de vedere și ăsta e un lucru bun. Zic eu, e o schimbare și e un lucru bun. Acum să nu rămână doar la nivelul de conștientizare, ci să ducă și la niște acțiuni concrete și la niște, hai să spunem, răspunsuri adecvate din partea acestei comunități de oameni. Ok. E ceva ce am uitat să zic pentru toți cei care ne urmăresc, și anume că puteți pune întrebări în secțiunea de Q&A și despre subiecte la care conversația noastră vă inspiră sau despre alte subiecte la care credeți că noi, cei din panel, putem să dăm un răspuns util. Sunt deja 3 întrebări, nu ne-am apucat să răspundem la ele, dar le-am văzut și promitem că răspundem, cel puțin la cât mai multe, pe cât putem. Închid paranteza, mai am o întrebare pentru voi și anume v-aș întreba ce vă gândiți că ar merita păstrat, adică într-o bună zi ne dorim cu toții ca situația asta să devină un fel de nou normal, adică să avem un normal, să ne întoarcem la un fel de normal. Dacă asta s-ar întâmpla mâine, să zicem, ce ați păstrat din schimbările pe care le-ați făcut? Încep eu. În ceea ce ne privește partea de work from home categoric, noi aveam de la sfârșitul anului trecut un plan foarte frumos de proiecte pentru anul ăsta, bine organizat, bine pus pe hârtie, ne eram tare mândri de el, care avea cuprins în el un pilot lansat la 1 aprilie de work from home pe niște joburi foarte atent alese și câteva departamente și greu aprobat și așa. Și în 13-14 martie am făcut work from home, implementare rapidă, 60% din centrală și 50% din rețea. Chiar glumeam cu colegii din management după ce s-a terminat starea de urgență și zic, dacă în februarie aș fi venit la voi cu propunerea de work from home pentru 60% din centrală și 50% din rețea, toți odată, începând cu 15 martie, cum v-ați fi uitat la mine? Dar ți s-ar fi explicat că se prăbușește banca, că nu se poate așa ceva. Să-mi iau un pic de sabatic să mă liniștesc. Deci ați păstrat asta cu work from home. Am păstrat asta, nu la volumele astea, dar... Dar absolut da. Una dintre temeri întemeiată era cum facem să nu fie discriminatoriu pentru colegii din rețea, pentru că ei nu pot să-și mute ghișeul în sufragerie și să lucreze din dressing. Ei trebuie să servească clienții. Cum facem să nu fie discriminatoriu și să fie accesibil și pentru ei? Și atunci am inclus în conceptul ăsta learn from home. Și practic ce vor avea ei de făcut în zilele în care vor lucra de acasă va fi să învețe anumite lucruri pe care le pun la dispoziție. Și e un win-win pentru toată lumea. Deci asta vom păstra. Și ce mi-ar place să rămână ar fi colaborarea și faptul că s-au strâns rândurile de la toate nivelele, în fața unui dușman comun se strâng rândurile și se aliniază, se iau decizii mult mai rapid, nu se mai face un debate din orice, nu se mai se merge mult mai repede și mult mai aliniat. Asta a fost observația mea și asta mi-ar place să rămână. Okay. Cum, că nu. Asta e întrebare, cum, că întotdeauna dușmanul comun strânge. Da.
Din păcate, oamenii se mobilizează foarte ușor contra ceva și foarte greu pentru ceva. Exact. Da. La voi, Simona, ce ați păstrat? Dacă mâine s-ar întoarce lucrurile la normal, ce ați păstrat? Mă gândeam acum, în timp ce o ascultam pe Nevenca, multe lucruri bune se întâmplă acum și pe care ne dorim să le păstrăm. Și noi categoric vom continua să implementăm work from home. Spuneam că era și la noi un plan de implementare. Noi lucrăm 100% astăzi sau 99% din work from home, în condițiile în care biroul este deschis și este posibil să vii la birou, mă rog, printr-un sistem de o aplicație pe care am construit-o intern, în care știm exact cine se înscrie și cum se înscrie, pentru că, apropo de ce spuneai, Marius, cu empatia, e greu de să se întâmple când acasă îți are o țeavă sau strigă copiii. Au fost categorii de angajați care ne-au spus foarte clar că nu pot da randament lucrând de acasă. Da, și atunci condiții, au avut posibilitatea printr-o astfel de aplicație ei să se înscrie și să știm că sunt la birou în anumite intervale de timp. E o aplicație pe care am pus-o în funcțiune tocmai pentru a limita venirea la birou la un număr gestionabil din punct de vedere al realizării unei să spunem distanțele astea. Da. Dezinfecții ulterioare, sanitizări și așa mai departe, și a avea o trasabilitate din punct de vedere epidemiologic în cazul în care ar fi apărut un caz, să vedem dacă acești colegi au venit la birou și au intrat în legătură cu alți colegi. Deci există această aplicație internă pe care am dezvoltat-o noi, cei din HR, cu colegii de la IT și care este foarte folosită și astăzi am dat-o către mai mulți clienți pentru că le-a plăcut foarte mult acest lucru. Deci cumva am păstrat această venire planificată la birou, această organizare de work from home cu trasabilitate clară și cu posibilitatea unor segmente de angajați, care dă posibilitatea unor segmente de angajați care au este imposibil pentru ei să lucreze de acasă, să poată să vină la birou. Deci work from home cu siguranță se va păstra în aceste condiții. Aș vorbi la fel ca Nevenca despre zona de colaborare, însă dintr-un alt unghi. Au început să se creeze echipe, spuneam că a fost o industrie, în cazul nostru, lovită de zona de COVID și au fost părți din organizație în care au fost proiecte mai multe decât în altele de consultanță. Și atunci am început pentru prima oară să nu mai gândim în silos departamentul cu tare care face proiectul cu tare. S-au creat echipe cross-departamentale, pornind de la competențele care erau necesare pe proiectele respective, și am creat tot o aplicație care se numește un internal marketplace, unde se postează proiecte și avem capabilități și colegi și competențele respective și se face meciuire proiecte-capabilități. Deci această zonă de colaborare cross-funcțională, pe care cross-departamentală, pe care nu o aveam înainte, iarăși este ceva extrem de bun de păstrat. Și de asemenea, schimbările care au avut loc în diverse procese, inclusiv managementul performanței, inclusiv onboarding, sunt multe lucruri pe care vrem să le păstrăm, pentru că au un impact foarte bun. Eu aș răspunde cu ceva extraordinar de pragmatic și cred că în felul ăsta poate răspund și la prima întrebare din Q&A, Adrian, în simultan. Aș păstra măștile, dezinfectanții, măsurile de igienă, da? Am călătorit foarte mult în Asia, în perioada în care eram la UiPath, în Japonia și în Coreea de Sud, cu precădere. Am petrecut destul de mult timp acolo și am văzut că în aceste țări oamenii sunt mai pregătiți din cauza faptului că SARS a avut alt efect acolo, alt impact. Oamenii sunt mai pregătiți, masca este ceva comun, pentru că dacă ai și o ușoară răceală, nu COVID, ești un pic, ai simți că ai nasul un pic înfundat sau ai strălundat de mai multe ori astăzi, îți pui frumos o mască pe față ca să nu îi bolnăvești și pe colegii tăi. Asta nu are legătură cu COVID, asta are legătură cu bunul simț. Da? Poți să, la un moment dat, și dacă ai niște simptome ușoare de ceva, e posibil să poți să mergi la birou, să poți să-ți desfășori activitatea, nu e nicio fel de problemă să-ți pui o mască, să ai un dezinfectant la îndemână.
Asta aș păstra în primul și în primul rând. Și apropo de cum îi facem pe oameni să conștientizeze că ăsta e un lucru important. Nu vreau să fac politică, dar a fost discursul președintelui mai devreme. Asta e, a fost, am auzit. Cred că dincolo de responsabilitatea individuală, există și o responsabilitate a organizațiilor sau, în orice caz, o capacitate a organizațiilor de a face ceva. În momentul în care în interiorul locului, în interiorul companiei, la locul tău de muncă, unde petreci 8 ore, 7, 8, 9 ore, câte ori fi pe zi, există niște măsuri de igienă care sunt implementate, sunt reamintite, sunt repetiția e mama învățării, da? Sunt tot timpul, pistonăm și amintim de ele, deprinzi niște obiceiuri noi, se creează niște noi reflexe. În cazul de față, vor fi unele sănătoase, vor fi unele benefice, îți protejezi ție sănătatea, protejezi sănătatea colegilor tăi și îți expui și familia și cei cu care te întâlnești la finalul programului de muncă, îi expui unui risc mai scăzut. Deci e o chestie pragmatică, simplă. Măști, dezinfectanți, spălat pe mâini, dezinfectat clanțe, suprafețe și obiecte pe care le atingem cu toții. Cred că e o lecție elementară pe care, indiferent de domeniul de activitate, putem să o aplicăm. Și cum îi facem pe oameni să conștientizeze? Nu cred în momente evrica. Eu cred în intuiția lentă. Cred că oamenii au nevoie de mult timp, de multe și de multă repetiție ca să deprindă lucrurile astea și să înțeleagă de ce sunt importante. Nici în Japonia sau în Coreea de Sud lucrurile nu s-au schimbat peste noapte atunci când s-au schimbat. Dar în momentul în care masca sau dezinfectantul este disponibilă în Japonia, țin minte, în supermarket, la raft, fix lângă electronice, deci unde aveai bateriile și adaptoarele de priză, lângă ai obiectele sanitare, măști, astea, substanțe de dezinfectat pentru mâini, pentru și așa mai departe. Când lucrurile astea sunt loc comun, când toate aceste resurse devin loc comun și accesibile, atunci vom fi făcut un salt, care, haideți să recunoaștem acum, în țările emergente și în țările în curs de dezvoltare ar fi unul important. Și să nu ne gândim doar la România acum, să ne gândim poate la toată regiunea asta, să ne gândim la țări precum India, să ne gândim la țări mari emergente, unde asta poate avea un impact important. Aici, dacă pot să completez cu ceva concret, apropo de cum îi convingem, spuneam de comunicare și spuneam că am trecut cu bine perioada de lockdown fără îmbolnăviri, iar după weekendurile lungi, 1 iunie, 8 iunie, brusc am avut 15 cazuri în două unități, marea majoritate a lor, unii de la alții, știm de unde au provenit, dar s-a putut întâmpla să se infecteze unii pe alții pentru că nu respectau regulile, deși aveau totul la dispoziție. Și atunci, evident că pe cei cărora li s-a întâmplat asta, i-am ajutat din primul moment și pe ei și familiile lor care au rămas separate, unii în spital, unii acasă. Dar dincolo de asta am comunicat la fel de transparent. Uite, asta s-a întâmplat, de asta am avut 7 cazuri într-un departament de 9 oameni, adică în spațiul respectiv erau 9 oameni la distanță, 7 s-au infectat, 2 nu. Cele 2, una de 62 de ani și una mai ipohondră, mai anxioasă, mai sperioasă, ele au purtat permanent mască și nu s-au infectat. Deci, și cu exemplele astea foarte concrete și foarte autentic comunicate, adică nu arătând cu degetul, că nu asta era scopul, ci uite ce se poate întâmpla, haideți să... Asta, comunicarea transparentă e una. Și a doua, am încercat ca regulile astea să le comunicăm pe tot felul de canale și sub tot felul de forme, pentru că unii se lasă mai ușor convinși, unii mai greu. Am avut, chiar vineri am avut invitată o doamnă doctor de specialitate și am făcut pentru prima dată un live streaming într-un interviu pe care l-am facilitat cu această doamnă doctor, toate întrebările venind de la colegi, eu doar le-am verbalizat și dumneavoastră le-a răspuns. Are mai multă credibilitate, deci am mai convins câțiva dintre sceptici, dintre rezistenți. Pe urmă, colegii de la marketing au avut o idee drăguță, ca în stickerele și afișele pe care le-am afișat pe peste tot, să le completăm cu unele mai cool, mai haioase,
Mihai nu vrea să stea două săptămâni la infecțioase, de-aia poartă mască, stai și fii și tu ca Mihai, gen. Dar nu numai, că pentru cei mai hipsteri e mai convingător așa. Și în timp, cum spunea și Marius, în timp nu e ceva ce se întâmple cu toți deodată, dar... Neven, ca vă completez ceea ce spui tu, are Pepe Mujica, fostul președinte al Uruguayului, are o vorbă de duh, apropo de sceptici și de felul în care noi, chiar dacă știm că ceva e greșit, trebuie să facem greșeala, simțim nevoia să facem greșeala sau să comitem chestia aia ca să ne convingem. Omul e cel mai încăpățânat animal, chiar dacă știe că e acolo o piatră de care se va împiedica, ține neapărat să ducă, să împiedice de piatra respectivă ca să se convingă că e acolo. Și uneori, într-adevăr, asta ține de psihologia noastră. Nu e o chestie românească, nu e o chestie americană, nu e o chestie indiană, e o chestie universală legată de oameni, asta este. Iar în ceea ce ne privește, cum convingem oamenii noștri că există o criză, aici, din păcate, nu avem noi, nici nu trebuie să facem mare lucru, pentru că lucrând cu clienții, văd ei cum erau înainte clienții, câte cereri de credite, câte cereri de carduri, de ce sume aveam, câți vin că și-au pierdut locurile de muncă, vin să-și ridice ajutoarele de șomaj, nu să-și ridice salariile, și e o dovadă destul de evidentă a faptului că nu suntem într-un normal și că e o criză. Aș adăuga și aici experiența pe care am avut-o noi. Aș zice că aș împărți colegii în trei categorii. Este categoria colegilor care conștientizează foarte bine ce se întâmplă și cum să răspundă la ceea ce se întâmplă. O categorie care sunt foarte speriați și anxioși în legătură cu ceea ce se întâmplă. Deci avem nu faptul că nu conștientizează, ci cumva interiorizează mult prea mult și mult prea puternic tot ceea ce se întâmplă în afară, ajungând chiar și în zonă de anxietate, de... teamă, unii dintre ei panică și așa mai departe, și persoane care sunt mai puțin conștiente. Și exact cum spuneați voi, aș spune că prin felul în care comunicăm cu ei trebuie să atingem toate cele trei segmente, pentru că toate cele trei au nevoie de cumva ajutor, de îndrumare, de susținere în ceea ce se întâmplă. Pentru cei mai puțin conștienți au fost prezente niște reguli. Cred că le poți totuși transmite și prin niște mecanisme, nu știu dacă le numesc de control, dar niște mecanisme prin care regulile devin clare și greu de eludat. De genul, în momentul în care se intră în KPMG, felul în care am creat intrarea te obligă să treci printr-un loc unde se măsoară temperatura, unde este zona de dezinfecție și unde primești într-un plic trei măști pentru perioada în care stai la serviciu. Nu poți să intri în KPMG cu client sau fără să te înregistrezi în această aplicație. Îți ia 5 secunde înregistrarea, nu este niciun fel de efort, dar nu poți să intri dacă nu există această trasabilitate a intrării tale în companie. Deci cumva sunt niște reguli care îi conștientizează. Avem aceste întâlniri lunare cu medici, cu psihologi care ne vorbesc și prin acestea atingem atât elemente de conștientizare cât și elemente de liniștire, pentru că în același timp ne spun ne fac conștienți de anxietăți pe care le putem avea, de aspecte pe care le putem internaliza mult prea mult și ne pot afecta starea de sănătate. Deci cumva aș spune prin conștientizare, prin comunicare, prin chemarea unor specialiști de încredere în fața oamenilor și prin niște reguli greu de nerespectat. Sigur că după ce trec de poate să își lase masca jos, dar când primești masca, când ești cu trei măști la tine și colegi din jur poartă, iar în birouri sunt respectate distanțele sociale, sunt puse buline la birourile la care te poți așeza, la celelalte nu te poți, să spunem, identifica și nu te poți conecta, și atunci cumva și sălile au în dreptul lor scrise numărul de persoane care au voie să stea în sala respectivă, sala de întâlnire.
Adică genul acesta de organizare îți atrage permanent atenția, practic la fiecare pas, care este o regulă de urmat. Foarte vizibilă, nu trebuie să cauți după ea, e la îndemâna oricui, intri într-o sală, vezi că aici este o sală pentru doi oameni, intri în sală, vezi buline pe două mese și la distanță și clar unde trebuie să te așezi în sala respectivă. Simona, da? Simona și Nevenca, v-aș întreba o chestie însă, ca să lămurim un pic aspectul ăsta cu regulile. Nu se permite, bănuiesc, la Banca Transilvania sau la KPMG, ca un angajat al băncii să vină la intrare, să se ia la ceartă cu gardianul de la intrare, să, dacă un angajat vine și spune refuz să port mască astăzi, lăsați-mă să fac ce vreau, este viața mea, e riscul meu. Organizația intervine și bănuiesc că există niște măsuri disciplinare care se iau, nu tolerați astfel de... Aici e o chestie foarte interesantă, că organizațiile, de fapt, pot cataliza populația activă către un comportament sănătos și, de fapt, o cam fac, că nu poți să te joci, nu poți să vii la locul de muncă și să încalci regulile alea. Tu spuneai că da, nu e coercitiv în sensul că îi treci printr-o experiență nu secvențială unde li se ia temperatura, se dezinfectează, probabil e un preș de dezinfectare pe picioare, apoi li se dau măștile. Dacă cineva, în mod deliberat, încearcă să încalce chestiile respective, să fie așa rebel, bănuiesc că are loc o discuție în interiorul organizației, nu? O să-ți răspund eu aici și s-ar putea să dezamăgesc, dar o să-ți spun că noi nu, eu nu cred în măsuri coercitive. Nu cred nici la copii, cu atât mai puțin cred la adulți. Și mai degrabă cred în peer pressure. Și asta cel puțin la noi funcționează, adică sunt acei 70-80% care sunt conștienți, sunt compliant, au înțeles, s-au cunoscut, probabil văd care-i treaba și care fac ei treaba asta pentru noi. Unul la mână, doi la mână. Apropo de ce spunea Simona cu buline, cu săli, cu nu știu ce, e perfect pentru la serviciu. Din experiența mea, nu la serviciu s-au întâmplat contaminările, ci după ce au plecat. În weekendurile prelungite, după cum am spus, astăzi am primit mesaj, în weekend am fost la mare. Acum am aflat că am stat duminică la terasă cu o doamnă și copilul ei care sunt pozitivi. Și m-am autoizolat cu toată familia și așa mai departe. Foarte puțin au fost cele două cazuri de care vă spuneam care au fost la bancă și s-au contaminat unii de la alții. În rest, toate sunt din afară, unde nu poți nici să pui sticăre, nici să pui nu știu ce controle, unde dacă nu sunt convinși și nu sunt ei intrinsec convinși că sunt măsuri care îi protejează și pe ei și pe ceilalți, nu prea ai cum să intervii. Și noi în sensul ăsta încercăm să construim lucrurile. Adică nu, Marius, nu, n-am sancționat pe nimeni și nici nu vom face. Mă bucur că n-a fost cazul. Apropo, am fost într-o filială Banca Transilvania și sunt plăcut surprins de modul în care se respectă regulile. Dar eram curios, pentru că n-am văzut la știri, nu știu, atât cât m-am uitat, nu mă uit foarte mult, dar n-am văzut la știri niciun scandal în fața unui sediu al băncii X sau al organizației X, doi angajați au chemat poliția pentru că asta n-am văzut. Am văzut alte lucruri la știri, dar nu asta. Din păcate, avem experiențe de genul ăsta cu clienți. Cu clienți, iar da. Astăzi, clienți care refuză să li se lea temperatura, unii vin cu termometrul propriu și insistă să li se lea pentru că ei nu sunt de acord ca guvernul să-i cipeze sau Bill Gates sau, eu știu, alții, Soros și alții celebri, da. să le monteze chipuri. Și astea sunt zilnice, din păcate, și sunt epuizante pentru colegii noștri. Dar mergem mai departe. Da, apropo de ce spui, Nevenca, la noi, de exemplu, nu am avut COVID în KPMG, România, am avut însă la clienți. Și colegii de noștri au fost la clienți, clienții ne-au anunțat imediat că au avut cazuri și că au interacționat cu colegii noștri, iar aceste măsuri de buline și distanțare socială au ajutat pentru că acei colegi au fost în sediu, dar nu au, fiind cu măști și cu dezinfectante și cu self-isolate toată lumea care a interacționat cu ei, nu a fost niciun fel de simptom, tocmai pentru că ei au respectat la client regulile și au respectat când au venit la serviciu.
Apropo că n-ai auzit niciun scandal, Marius, am fost eu zilele trecute la oficiu poștal numărul 5 să ridic un colet, cu masca frumos, disciplinată și așa mai departe. Ne-au pus la coadă, a fost foarte frumos, cu distanțare socială, până când s-a făcut că am ajuns foarte târziu, cu 15 minute înainte să se închidă, și când au văzut că se face ora 6 și ar trebui să închidă locația, ne-au băgat pe toți grămadă înăuntru, unii lipiți de alții, că nu aveam loc să stăm, și s-a dus naibii toată distanțarea socială de la coadă și de afară, pentru că ce poate fi mai important decât plecarea la oră fixă de acasă. Și am încercat noi să ne protejăm unii pe alții și în locul acela îngust unde am fost băgați am încercat să ne rotim într-o coadă, într-o distanțare oarecare, da. Dar oamenii au reacționat mai bine decât lucrătorii, să spunem. Da. Haideți să încercăm să mai dăm răspuns la unele din celelalte întrebări. E o întrebare despre cum va rezista, cum s-ar putea adapta sistemul public sau antreprenorii care n-au capacitatea tehnologică de a se replia așa de repede cum s-au repliat marile companii și ce ar putea ei să facă. Știu că voi nu sunteți neapărat în companii mici, poate chiar dimpotrivă, dar... Eu lucrez cu companii mici, și dar bine, sunt din sectorul tehnologic, prin definiție mai agile, dar ne-a spus Simona mai devreme, ne-a dat un răspuns, cumva în răspunsul ei se afla răspunsul și la această întrebare, organizațiile publice mamut vor avea dificultăți, da? Haideți să privim și partea pozitivă a lucrurilor. Este posibil acum să deschizi o firmă fără să ai absolut niciun contact fizic cu o instituție a statului român. Trebuie să recunoaștem, după 30 da. De ani, asta este o performanță. Da. A fost, da. nu sună prea urât dacă spun că a fost nevoie de o criză de talie asta ca să ajungem acolo. Dar am ajuns acolo. Da, a fost. Da, a fost. Am ajuns acolo. Astăzi au dispărut timbre de nu știu de care, dosare cu șină, folie. Abia am deschis o companie aici în România, n-am avut niciun contact cu reprezentanți ai statului român față în față sau să merg să stau la vreo coadă. Și e interesant. Au constatat că se poate. Da, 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 da. Da. Și altele, cred că sunt exemple nenumărate de interacțiune acum cu instituții ale statului unde s-a putut. Iar pentru antreprenori, și cu asta îmi închei segmentul, întotdeauna vor fi business-uri care stau să moară sau stau să se închidă și sunt într-un fel de zombie land. O astfel de criză e un catalizator și duce pe unele dintre ele mai repede către inevitabilul inevitabila sucumbare. Dar asta nu este ceva care e de speriat. Business-uri apar, business-uri dispar în orice economie și nu este ceva care trebuie să ne sperie. Eu am răspuns mai mult sau mai puțin glumeț la una în întrebările astea, că nu există un drept divin de a supraviețui crizei, adică da. nu e deloc obligatoriu ca toată lumea să supraviețuiască aceste crize, după cum nu e obligatoriu să supraviețuiască în general orice business tot timpul. Cum spuneai și tu mai devreme, Marius, cel puțin lumea de afaceri, capitalismul în general, funcționează pe baza distrugerii creative, deci o criză de genul ăsta va face un fel de curat între companii și asta va lăsa și loc, va crea nișe în ecosistem pentru alte companii care pot să preia locul acestor celor care nu fac față. Bineînțeles că nu doresc cuiva să ajungă în faliment, dar falimentul în business e parte din viață. De ce mai întâmplă? De ce nu? Da. Uneori trebuie să ne dorim și asta. Eu o spun, o recunosc tot timpul, că mă întreabă cineva care e experiența mea. Prima mea experiență, am dat o firmă de gard. În vreo 3 ani de zile am pus-o pe butuș. Niciun fel de dramă, e ok, da, nu mă pricepeam. Aveam 20 și un pic de ani, am încercat, n-am mers, am luat-o de la tatăl meu, m-am angajat. Merg și mai departe, nu e... Societăți cu răspundere limitată, adică nu răspuns cu viața dacă acea firmă, exact. Doamne frește, nu... Exact. Nu merge. Da, n-a mers. Da, există cumva în subtextul întrebării, există cumva această nevoie de a salva, de a supraviețui
ceva ce în principiu în business nu prea se întâmplă, adică inclusiv companii mari, durata de viață unei companii e mai scurtă decât durata de viață unui om pe lume, chiar în cazul companiilor foarte bine așezate. Dacă în durata de viață înțelegem și chestia asta cu fuziunea, achiziții, schimbări, astea care distrug entitatea juridică, mi se pare că face parte din procesul normal al vieții și că fără să ne dorim chestia asta, unii ori să se descurce mai bine, alții nu. În zona pozitivă, cred că antreprenorii au acest avantaj că sunt mai deschiși, mai pregătiți să gestioneze incertul, pentru că funcționează în vremuri, în general funcționează în medii cu niveluri de predictibilitate mai mici și în principiu în perioada asta pentru ei ar trebui să fie mai lesne de trecut decât pentru companiile mari din această perspectivă. Ziceai ceva, Neve, și... Da, da. Apropo și de criza anterioară, ce vedem noi la antreprenori diferit față de criza anterioară e faptul că inerția a fost mai mică, mai scurtă. După o perioadă de blocaj, de șoc, de blocaj inițial, care a durat doar câteva săptămâni în cele mai multe cazuri, au făcut ceva. N-au mai așteptat ca data trecută luni de zile până când le-a fost foarte greu. Practic au ținut cheltuielile cu tot personalul, cu toate liniile de producție, cu toate, sperând că o să treacă repede, până când s-au găsit în situația în care să nu mai poată redresa nimic. Acum au luat mult mai devreme diverse măsuri de cost control, de reorientarea business-ului, a liniilor pe care le aveau de producție sau de servicii, și de asta cred că vor fi mai puține dintre cele care nu vor supraviețui. Iarăși diferit față de data trecută, mai este și programul acesta IMM Invest, care, așa cum e, cu toate neajunsurile lui, ajută o parte dintre antreprenori. Da, pentru prietenii mei antreprenori a fost foarte de ajutor și programul ăla cu șomajul tehnic susținut, exact, 75% de stat, că le-a permis să parcheze rapid niște oameni în niște, niște situații de șomaj tehnic, ceea ce i-a oferit nevoia de a concedia pur și simplu, și asta le permite să-și reprieze acum afacerile mai ușor, având acces la... Ceea ce cred că poate ajuta e solidaritatea de care vorbea și Simona la început, adică nu poate să ducă nimeni singur efortul ăsta, de toate felurile, nici statul, mai ales statul nostru mai puțin pregătit și mai puternic, nici vreun angajator singur, oricât de mare ar fi. Și așteptări, cu cât mai mare e, cu atât așteptările investitorilor și acționarilor sunt mai mari sau datoriile, obligațiile sunt mai mari și nici pe spatele salariatului sau a poporului nu se poate pune. Dar fiecare cu un mic compromis, cu o mică reașezare a stilului de viață, a stilului de cheltuială. Dacă îmi permiți o remarcă totuși, cineva va trebui totuși să plătească factura la final. Că am asta spuneam, puțin și... pune statul șomaj tehnic, puțin pune angajatorul... Îmi permit să fiu într-un ușor dezacord aici cu tine. Nu cred că toată lumea trebuie să plătească factura la final. Eu cred că există, mai ales într-o țară în care, a noastră, în care impozitarea nu este progresivă, este mai degrabă regresivă, în funcție de tipurile și de anumite categorii de venit. Cred că avem și alte opțiuni și solidaritatea asta trebuie să se traducă în fața unei crize care nu este doar una economică sau financiară, ci este și una socială, este și o criză care, prin felul în care lucrăm acum, accentuează inegalități sau scoate în evidență, cel puțin, inegalitățile care există în societate. Cred că cred că solidaritatea asta trebuie tradusă și prin la un moment dat a plăti mai mult. Dacă tot apreciem programele astea și spunem că au fost de folos, de unde vin banii aia? Dacă plătesc din nou cei cu salariu minim pe economie, nu știu. Nu... De acord cu tine, n-am spus că toată lumea trebuie să contribuie egal. Tocmai pentru că la foarte devreme câteva companii mari românești, printre care și BTU, dar nu numai, și Emagu și Dedeman și alte companii mari din piața asta, ne-am dat seama că suntem toți în
rahat, ca să spun așa, și că dacă așteptăm să ne scoată cineva, oricine ar fi acel cineva, s-ar putea să fie lungă așteptarea și dezamăgitoare. Și atunci s-au strâns rândurile și s-au strâns fonduri uriașe, niște milioane de euro, pentru a aduce repede ce e nevoie să fie adus din China la momentul acela, pentru că ei aveau și stocuri, aveau și experiență și existau și relațiile comerciale rapide, să aducem ce e de adus și să trecem cât mai repede prin asta, să ne reluăm fiecare ce face. Evident, cu raționamentul ăsta, că trebuie să contribuie mai mult cei care au și care pot să pună la bătaie resurse mai importante. Și aș mai adăuga ceva aici, pentru că, așa cum e formulată întrebarea, eu înțeleg ce facem dacă capacitatea tehnologică ne-a prins accidentați, nepregătiți. Supraviețuirea în cadrul acestei crize sau, da, până la urmă, ieșirea din criză, nu ține numai de a avea o capacitate tehnologică care să răspundă crizei. Sunt o serie de alte lucruri pe care companiile mici sau mijlocii le pot face, pornind de la un business continuity checklist, dacă vrei, ce ai nevoie să faci în organizația ta, care este un cash management, o strategie de cash management, pentru că în situații de criză a avea sub control colectarea banilor din piață este foarte importantă. Hai să fim deștepți în legătură cu taxele pe care le plătim, pentru că am avut niște facilități și aceste facilități vin cu impact direct în zona de profitabilitate și lichiditate. În funcție de cât de mare sau de mică este compania, poate avea de recuperat. Vorbeam cu o companie cu 120 de angajați care și ne uitam cu ea la ce pot să facă din punct de vedere cost control și am văzut că avea sume nerecuperate la FNOASS din nu știu ce an și era în valoare de 600.000 de lei. E o sumă importantă pentru o companie medie, adică să te uiți la lucruri de genul acesta, ok, technologically prepared este foarte bine, însă sunt multe alte lucruri pe lângă acesta pe care le poți face și pe zona după aia de resurse umane vii cu metrics-uri, cu lucruri care te ajută să aduci măsurători pentru a vedea dacă acești indicatori sunt urmăriți. Deci sunt multe lucruri pe care le putem face, chiar dacă ne-a prins din punct de vedere tehnologic nepregătiți, hai să vedem dacă din punct de vedere business putem să facem ceva. Și n-aș anula ceea ce a spus Nevenka deloc legat de colaborare. Mă refer la noi în perioada asta am avut multe webinarii gratuite în care am dat consultanță, am avut și programul de oră de consultanță gratuită pentru antreprenori, pentru companii mici și mijlocii, în care specialiști din KPMG au stat alături de ei să identifice care sunt niște puncte critice pe care s-ar putea uita. La fel, să ceară ajutor inclusiv instituțiile publice, pentru că noi ne dăm seama că dacă nu ajutăm ministerele să-și pună la punct strategii, dacă nu suntem alături de sistemul public, mai devreme sau mai târziu va fi afectat tot sistemul economic. Vrem să fim alături în chestia asta, în dezbaterea asta și să găsim cea mai bună strategie din punct de vedere economic, social, astfel încât să ieșim cât mai repede din acest lucru. Deci da, n-aș neglija deloc zona asta de colaborare și solidaritate în identificarea unor puncte critice la nivel public și privat și de ce nu să susțină. Și în final, dacă toate astea sunt făcute și firma nu reușește, este ce spune Adrian, că până la urmă rezistă cei care au acționat cel mai bine și cel mai agil în această perioadă. Și care au fost mai puțin loviți, pentru că sunt industrii care practic s-au închis, adică n-au ce să facă, orice ar face, orice tehnologie ar avea. Aș zice că sunt industrii care s-au închis și business-uri în acele industrii care s-au reinventat. Asta a fost una din soluțiile la îndemână pentru toată lumea și mulți au aplicat-o și cred că au făcut bine. Mi s-a părut că pe lista de oportunități a unei astfel de crize a fost și faptul că
în afară dacă a precipitat niște lucruri, cum a spus și Simona și Nevenca aici, dar și a și creat oportunități oamenilor pentru a se reinventa. Pentru mine asta e o foarte mare, e o foarte mare eliberare, chestia asta, să știi că cumva ai fost resetat și chiar dacă nu e ceva ce îți place în momentul ăsta, e un moment nou care are loc pentru abordări noi în care lumea cumva se reașează, adică îți creează și niște culoare cumva noi pe care, la care nu te-ai fi gândit. Și mie mi se pare, am sfătuit mulți oameni în perioada asta de criză să se uită la ei, nu în sensul de cum pot să fac ce făceam diferit, ci cum pot să iau lucrurile pe care le am și le-am avut tot timpul, capabilitățile, resursele, cunoștințele, și să fac ceva cu ele. Și să fac ceva repede care să îmi permită să înlocuiesc apatia cu acțiune, în primul rând, și să-mi dau endorfină și adrenalină, dar și să experimentez lucruri noi. Unele vor ieși, altele nu. Dar asta mă va pune pe un parcurs nou. Eu personal văd mult dinamism acum în multe zone ale societății, mai mult decât mă așteptam, și sunt mai degrabă optimist în ultimele săptămâni. Așa am devenit din ce în ce mai optimist că vom avea puterea să trecem cu bine într-un final peste criza asta și să ieșim din ea mai întăriți, antifragili, cum zicea Taleb. Apropo de întrebarea când, cum va fi simțită criza economică, după cum spui că ești optimist, tu ești ca la fel ca și colegul nostru macroeconomist, care el e foarte convins că avem de-a face cu o criză în V. Între timp am învățat o literă, anumite litere ale alfabetului, V-ul fiind una dintre ele. Deși foarte multe analize pe care le primim spun că mai degrabă va fi un U și că oricare ieșirea din perioada asta de scădere se va vedea abia pe la începutul anului 2022, deci vom rămâne oarecum în zona asta câteva trimestre. Cred că e deja în V sau în W? Ce zice colegul vostru? Nu, W, nici epsilon, nici economic, mi pare că... Apropo de a doua criză, al doilea val, Pentru că se pare că nu va fi un al doilea val, va fi doar o fază prelungită a primului val. Și sunt industrii care foarte greu își vor reveni, adică vedem industria aviatică, au fost miliarde investite de anumite guverne în liniile lor aeriene ca să le țină, pur și simplu. Linia de plutire, e potrivită expresia pe linia de plutire. Deocamdată sunt la sol. Da. Motivul meu, e clar că sunt, că economic vorbind, și eu sunt de părere că economic vorbind nu va fi o revenire în V, nu sunt macroeconomist, n-am niciun motiv să spun asta, dar pur și simplu mi se pare că sunt foarte multe industrie impactate și industriile astea majore cu impact în lanț, gen industria automobilului. E unul din principalii driver de creștere economică din lume și acum e în genunchi. Industria aeronautică, multe dintre servicii. Conexe, da. Păi da, din cauza industriilor conexe și a industriilor orizontale și apoi a tuturor serviciilor care făceau servicii pentru aceste industrie, adică impactul lor economic e uriaș. Și din cauza unei astfel de situații și eu sunt de părere că economic vorbind nu va fi așa o revenire rapidă, dar eu nu cred că problema e economică, Nevenca. De ce nu cred că e economică? Că dacă o să fim cu PIB-ul cu 10% mai mic decât în 2 ani o să avem o scădere de 10% din PIB, ceea ce economic vorbim pare un dezastru, o să fim unde eram acum un an. Adică acum un an n-ar fi zis nimeni că suntem într-o criză și că e îngrozitoare viața. Nu? Adică, acum un an eram ok. Acum, dacă la anul suntem tot la nivelul de acum un an, e un dezastru. Băi, îmi pare, nu e un dezastru. Asta e capitalismul. Da, problema, problema aferentă, Adrian, este că ai toate lucrurile astea legate de piața muncii care sunt mai puțin elastice, dacă din punct de vedere economic putem să mizăm pe faptul că după
un an și jumătate, poate 2 ani, anumite lucruri revin. În piața muncii, elasticitatea este mai mică, mobilitatea este, din nefericire, un pic mai mică. Da, e Sunt adevărat. țări unde șomajul Are... a crescut totuși foarte, foarte mult Da, și... e adevărat. Are fricțiune mare. Nu neg toate lucrurile astea. Spun doar atâta, că eu cred că problema majoră nu e economică, cât e socială. Adică este dacă noi avem sau nu avem o criză de încredere socială și asta cred că e o problemă mai mare decât asta economică acum. Și în același timp, dacă avem o criză de încredere în general în noi înșine și în capacitatea noastră de a ne reinventa. Pentru că, la urma urmei, ceea ce ține o societate în viață și ceea ce ține o economie în viață e dinamismul membrilor și felul în care reacționează la stimul de genul ăsta, nu stimul în sine, chiar dacă stimul e foarte negativ și nasol. Și din perspectiva asta, eu am fost foarte pesimist, pentru că m-am aflat și printre aia cărora brusc le-a dispărut orice fel de sursă de viață și de venit. Dar acum văd că eu acționez într-o lume în care clienții mei, sau când ajung să vorbească cu mine, ajung pentru că sunt într-un moment de reinventare și de schimbare de strategie. Că cu asta mă ocup și atunci sunt foarte conectat la subiectul ăsta. Lumea stă și așteaptă să se schimbe ceva sau este mai degrabă așezată să suplece mânecile și să încerce să schimbe ceva. Și spre surprinderea mea, mesajul este, sunt foarte mulți, că unii ajung până la mine, care sunt în acest model în care își suplecă mânecile și încearcă să schimbe ceva. Și eu pariez mai mult pe dinamică decât pe statică în general. Adică cred că orice statică e irelevantă, totul e dinamică și mi se pare că am început să avem o dinamică bună. Mă îngrijorează dinamica pandemiei, pentru că s-ar putea să impună din nou măsuri restrictive și asta ar tăia aripile tuturor ăstora care tocmai se apucaseră să facă ceva, dar dacă putem să gestionăm cumva inteligent situația asta critică de acum, sunt mai degrabă optimist. Iar apropo de ultima întrebare, dacă se va urca România în acest tren, tot pe colegul meu îl voi cita, care este, cum spuneam, este foarte optimist, care vede multe oportunități pentru România, pentru stat, dacă investește în infrastructură în momentul ăsta, dacă face câteva lucruri inteligente, profitând de fondurile pe care unii alocate, le alocă în perioada asta și dacă le preluăm și le investim inteligent și dăm de lucru oamenilor pentru ceva ce este necesar și benefic ulterior, putem să avem beneficii din toată situația asta, ca și stat. Și în această notă optimistă... Da, la fel. Și în această notă optimistă vă mulțumesc mult de tot tuturor pentru participare și pentru timpul pe care ni l-ați dat și mulțumesc și celor care ne-au urmărit pentru atenție și vă așteptăm la o ediție viitoare acestei emisiuni, ca să-i zic așa. Seară bună tuturor! Mulțumim! Seară bună!